apăsăm tasta Windows și A, apăsăm tasta Windows D, apăsăm tasta Windows și E, apăsăm tasta Windows și I, apăsăm tasta și L, blochează calculatorul și comută la ecranul de blocare, apăsăm pe tasta Windows P, comută între modurile de afișare pentru mai multe monitoare, apăsăm tasta Windows și S, apăsăm tasta Windows și X, deschide meniul View Link cu acces rapid la unele setări comune.